Bine ați venit la o nouă ediție Eu Sănătos. Astăzi vă propunem o discuție despre felul în care inteligența artificială începe să modeleze practica medicală, de la modul în care sunt interpretate investigațiile până la felul în care se iau deciziile clinice. Ne bucurăm să o avem alături de noi pe doamna dr. Cristina Antohi, medic primar endodont, asistent universitar în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore de Popa din Iași, doctor în radiologie generală. Parcursul profesional al domniei sale oferă o perspectivă clară asupra modului în care tehnologia poate deveni un sprijin real pentru medic și pacient. Doamna doctor, bine ați revenit în platoul Iași TV Live. Mulțumesc din nou pentru invitație, bine v-am regăsit. Se vorbește în ultima vreme, cel puțin, tot mai adesea despre acest concept care poate părea abstract, inteligență artificială. Și vorbim, se pare, despre inteligența artificială tot mai adesea în medicină. Pentru că mi-ați povestit anterior emisiunii despre câteva schimbări în parcursul dumneavoastră profesional, și anume faptul că sunteți și studentă din nou. Din nou. Da, cred că e interesant să predați și să fiți activă și la cursuri în calitate de student. Și pentru că ați reluat practic cursurile Facultății de Medicină Generală. Da. Vă felicit pentru acest lucru, mă gândesc că nu e tocmai ușor. Iar această temă a inteligenței artificiale în medicină vine și în acest context, al interesului dumneavoastră sporit pentru medicină generală, altceva decât stomatologie. De aceea aș vrea să pornim de la o clarificare, nu știu, o încadrare în context a ceea ce înseamnă inteligență artificială în medicină. Cum am putea defini inteligența artificială în medicină și unde începe practic rolul acestei inteligențe artificiale în practica medicală curentă? Inteligența artificială reprezintă totalitatea tehnologiilor capabile să cumuleze niște date medicale, urmând ca ulterior să ofere recomandări, predicții și prognosticuri, însă cei mai mulți nu știu care este principiul pe care funcționează inteligența artificială. Inteligența artificială este ca un mic copil pe care noi îl învățăm, numai că îl trainuim, oferindu-i informații și suportul tehnic necesar diagnosticării, cum ar fi radiografiile în cazul radiologiei, buletine de analize în diverse patologii pe medicină internă, pentru a putea face un diagnostic cât mai complex și cât mai în detaliu. El, dacă nu ar fi trainuit de noi, nu ar ști. E ca oricare copil. Mai întâi baby steps, câte un pic, până când ajunge să meargă pe picioarele lui. Momentan, inteligența artificială în România este oarecum, aș numi-o eu, la început, comparativ cu Europa. Plec suficient de des la tot felul de congrese în afară, iar momentan mai mult pe partea de dentară. Cei din Europa sunt mult mai avansați și folosesc inteligența artificială ca un instrument de a pune un diagnostic mai rapid, mai prompt, mai în detaliu, de a face prognosticuri. Totul se bazează pe comparația dintre cazuri oferite ca și suport de medici. Sunt cumva tot mai multe titluri care conchid că inteligența artificială pune diagnostic, exact cum ați menționat, și cumva induce în eroare lectorul acestui titlu, dând falsa idee că această inteligență artificială dispune de o autonomie totală. Ceea ce este, cred eu, nelegitim, pentru că, exact cum ați menționat, inteligența artificială conlucrează cu specialistul și nu este cea care pune așa cu o libertate totală diagnostice. Și aș vrea să ne spuneți în ce condiții poate un sistem de inteligență artificială să contribuie la stabilirea unui diagnostic și cât de mult depinde, nu știu, validarea finală
de medicul curant. Pentru că sunt convinsă că nu este inteligența artificială acel motor cel care pune diagnostice. Inteligența artificială ar trebui privită ca și o a doua părere, pentru că nu puțin sunt pacienții care se duc la alt medic, nu știu, i s-a pus diagnosticul de cancer pulmonar. Este greu să accepti în primă fază și depinde și modul în care ți este expusă problema. E foarte important cum este livrat mesajul. Da, și de către medic și de către personalul care e auxiliar medicului. Iar atunci omul are nevoie de o validare. Dom'le, este așa sau nu este așa? Și cel mai simplu și mai ușor este de căutat pe internet. În trecut era hai să dăm un search pe Google, acum hai să-l întrebăm pe prietenul nostru AI, să vedem ce ne spune am sau nu am. Numai că AI-ul poate da un diagnostic, însă nu poate confirma că așa este. Deci cumva în spatele AI-ului trebuie să fie tot medicul și ultimul cuvânt și puterea decizională încă stă în mâna medicului. Nu știu, poate peste 10, 15 ani, 20 de ani, când lucrurile vor evolua, lucrurile vor sta altfel, dar momentan medicul își pune parafa și în ceea ce privește etica medicală în domeniul AI încă nu este suficient de dezvoltată, este abia la început, încât este vorba de asumare și cineva trebuie să-și asume pe hârtie. Da, este într-adevăr o capcană aceasta a căutărilor în urma unui diagnostic. Exact cum spuneați, nu mai e Google litera de lege, ci AI-ul, acel mic robot, pe seama căruia nu ar trebui să ne punem toată, nu știu, certitudinea unui potențial diagnostic, ci într-adevăr este medicul cel care poate parafa sau poate exclude un anume diagnostic. Iar pentru că medicina este un domeniu foarte vast, cu siguranță tehnologia nu avansează, nu știu, uniform. Dacă ar fi să accentuăm câteva specialități unde schimbarea se vede mai rapid, nu știu, acolo unde poate inteligența artificială a devenit deja un instrument cotidian. Există astfel de specialități în medicină? Da, inteligența artificială în primă fază a evoluat pe partea de radiologie, deoarece este și mult mai ușor să trăinuim inteligența artificială pe partea de radiologie, dându-i tot felul de imagini, CT, RMN, mă refer la partea de medicină generală, la partea de dentară sunt radiografiile aferente medicinei dentare, dar este mult mai ușor ca să implementăm și să vedem efectul și evoluția lucrurilor în timp, pentru că totul trebuie testat. În medicină nu putem spune din punctul X, nu e nimic matematic până în punctul Y, tot timpul există variabile, așa și AI-ul are nevoie de o patologie vastă, pornind de la un domeniu în care putem să oferim o cantitate de informație foarte mare într-o unitate scurtă de timp, pentru a putea contoriza efectele. Iar radiologia, da, este unul din primele domenii. Un alt domeniu în care a fost implementată inteligența artificială și este încă în curs de cercetare este oncologia cu cancerele, unde iarăși este un domeniu vast. Pacienți sunt din ce în ce mai mult dintr-o mare nefericire și atunci baza de date este mare, etapele fiind aceleași, o cantitate mare într-o unitate scurtă de timp, să putem face niște comparații, să vedem ce efect are, să vedem dacă diagnosticul, nu știu, pus coincide cu cel aprobat de medic și de celelalte analize, adică e un pic discutabil. Dar sunt unele dintre specializările în top, să le numim așa, cum ar fi și cardiologia, în principiu cele care se bazează foarte mult pe imagistică, să aibă ceva, și oncologia are la bază tot imagistică pentru diagnostic.
Deci imagistica ar fi cumva punctul forte și area din care a plecat în medicină. Da, e un fel de în top. Number one a fost imagistica medicală, de unde s-a putut porni. Pentru că un început de undeva trebuie să fie și este mult mai greu să analizezi un buletin de analize unde ai foarte multe valori, pe când așa imagistica se duce către un segment, organ țintit. Faptul că există această acuratețe în imagistică, dacă este să ne referim din nou la patologia oncologică, este o foarte mare speranță. Unul din motivele de speranță, pentru că această inteligență artificială face cumva mai ușor observabile, nu știu, acele modificări prea subtile pentru a fi depistate de ochiul uman. Deci, iată, într-adevăr, un segment în care inteligența artificială aduce beneficii incontestabile. Și cu siguranță medicul își construiește în timp un instinct clinic. Un instinct clinic ce vine tocmai dintr-o experiență vastă. Cum poate totuși un medic să ajungă să aibă încredere în sistemele de inteligență artificială și ce tip de validare este necesară pentru ca acest tip de instrumente să devină, nu știu, parte a deciziei medicale? Atunci când diagnosticul pus de inteligență artificială coincide cu cel pus de medic, apare validarea, cum ar fi și normal. În ceea ce privește inteligența artificială și partea oncologică, ne putem gândi la semnele și simptomele de finețe pe care ochiul uman poate uneori pe fond, nu știu, de oboseală, de stres. Până la urmă și medicii sunt tot oameni, nu sunt roboți. Le-ar putea omite și atunci inteligența artificială ar putea evidenția aceste semne și simptome omise de medic, venind în completarea diagnosticului, ulterior validat tot de comisia medicală. Probleme pune iarăși partea oncologică, unde variațiile sunt atât de multe încât mai omitem sau poate foarte mici, cum ar fi micromodificări în mamografii, spre exemplu. Și din viteză ai omis, dar dacă vezi că AI-ul ți-a dat acolo o liniuță, ar putea fi, atunci îți atrage atenția și tu vei revizui cazul observând din timp ceva ce ți-ar putea scăpa. Și, după cum bine se știe, cancerele de obicei sunt suficient de agresive și cu o evoluție suficient de rapidă și contează tratamentul implementat și etapele în funcție de diagnostic și planul de tratament văzut de medic. Putem vorbi despre, nu știu, o reducere a erorilor medicale? Da, tocmai asta încercam să subliniez mai devreme. În cazul în care tu ca și medic omiți ceva din vari motive, venind de ea așa să te tragă un pic de mânecuță ca un prieten, vezi că nu e ok, vezi că ai omis, vezi că ar trebui sub formă de fraze, acolo ai modificare la nivelul lobului pulmonar drept și tot așa, tu să revizui și să spui mi-a scăpat, hai să mai văd o dată, hai să mai cer niște investigații suplimentare și atunci să te ducă la un alt diagnostic la care tu nu că nu te-ai gândit, dar dat fiind faptul că modificările sunt atât de finuțe, ți-au scăpat. Și atunci poți să modifici un diagnostic, poate nu în totalitate, sau poți modifica o schemă de tratament, adăugând sau scoțând din medicație pentru a avea o vindecare sau a crește calitatea vieții acelui pacient. Da. Deci vine cumva în ajutorul medicului și atrage niște semnale atunci când acestuia îi scapă anumite detalii de finețe. Pentru că, da, nu suntem sisteme infailibile, așa cum probabil nici roboții nu sunt până la urmă. Cu toții, tuturor ne mai poate scăpa câte ceva. Și în ultima vreme se tot vorbește despre o lipsă de personal în medicină, de asemenea o creștere a numărului de pacienți, o adresabilitate crescută.
Ce înseamnă concret un asistent medical virtual? Cum ar putea ajuta acest asistent medical virtual pacientul, fără totuși să îi fie subminat rolul medicului, fără să interfereze cu rolul medicului, care este clar prioritar? Momentan, din ce am văzut eu, am fost de curând la un congres în Veneția pe partea de inteligență artificială și asistentul medical, adică cu ajutorul asistentului medical virtual, se făcea completarea unei foi de observație. Mergea pe partea vocală, medicul dicta și el completa direct în calculator. Cred că oarecum nu e ca un roboțel care face treaba unui asistent de genul să-i spună pacientului: acum mergem să facem RMN, acum luăm analize. Dar în schimb, în situații cum ar fi cei care ajung pe urgență sau chiar, de ce nu, și pacienții care vin la internări, este mult mai ușor ca medicul să completeze foaia de observație vorbind și cred că s-ar omite și mai puține lucruri decât atunci când completezi cu un asistent lângă tine care mai poate omite. Nu spun că tot timpul se întâmplă asta, Doamne ferește, dar până la urmă e un soft. Și partea asta cred că intră mai mult pe digitalizare și digitalizarea medicinei. Momentan nu avem încă roboței, dar cred că o să ajungem și la etapa aia. Am văzut pe partea de dentară, dar o să vă povestesc o idee mai încolo de roboței medici care există, drept creați în China. Dar nu e surprinzător. Da, dar sunt destul de avansați și fac o treabă minunată, încât avem roboței dentiști, să zicem așa. Iar asistenții medicali nu vor fi înlocuiți, că până la urmă, deocamdată, niște analize, mă refer la probele biologice, trebuie să fie cineva care să le preleveze, o persoană în carne și oase. Însă pe partea de completare de foi de observații, pe ce ține de birotică, de scris, de așa, da, ar merge, s-ar preta. Un astfel de asistent medical virtual. Și pentru că ne-ați spus despre acea conferință de la Veneția, deci să înțeleg că s-a discutat despre o probabilitate? Există soft pe care ei îl folosesc în Europa, că majoritatea participanților din Europa erau pe aici, pe acolo, câte unul din state sau Australia, ca să zic, dincolo de continent. Cei care lucrează în cabinete private în afară au un soft, adică există, nu este ceva, un proiect care va avea să fie. Există, se folosește, ok, este la început, da, va fi îmbunătățit, dar s-a născut. S-a născut, da, sămânța este pusă, cu siguranță va înflori la un moment dat. Da, și ajută, adică dacă era o chestie testată care să nu ajute, ok, poate că se renunța la ea sau o considerai un moft, dar așa eficientizează treaba într-un cabinet privat. Da, și nu numai, și în spitale eu cred că ar eficientiza treaba, pentru că dacă ai 20 de internări într-o zi, e mult mai ușor să dictezi și cineva să-ți scrie direct datele și să le bagi în baza de date. Cu siguranță, atunci când vine vorba de eficientizare, trebuie găsite niște pârghii, pentru că multe dintre frustrările pacienților care vin către sistemul medical se leagă tocmai de timpii lungi de așteptare. Ori în ceea ce privește, nu știu, analizele, rezultatele unor analize, ori timpii petrecuți în camera de gardă. Ar putea oare contribui inteligența artificială la scurtarea acestor timpi și la, nu știu, gestionarea mai eficientă a fluxurilor? Da, eu consider că da și am scăpat un pic pacienții de frustrări. Ar putea să realizeze trierea și interpretarea a o parte din investigațiile care se fac în momentul internării sau în momentul în care tu ajungi în UPU, ți se iau niște analize
vin rezultatele în momentul de față extraordinar de repede, maxim o oră, două, deja majoritatea sunt și ar putea direcționa pacienții către specializările de care au nevoie. Sau dacă nu și sunt cazuri grave, măcar pe UPU s-ar putea chema medicul specialist de pe chirurgie, medicină internă, cardiologie și atunci am scurtat timpii de așteptare și nervii pacienților ar fi mai puțin întinși. Știu că asta este o problemă destul de acută la noi și nu numai în Iași, cam oriunde. Cam oriunde, cu siguranță, în marile orașe, în marile centre. Din cauza deficitului de personal și pentru că sunt multe cazuri, apare supra-solicitarea, suprapopularea și atunci AI-ul chiar ar juca un rol important, fiind trainuit la fel din timp, cu analize, cu partea imagistică, ca să știe să direcționeze, să apese butonul acolo sau acolo. Și atunci lucrurile s-ar mișca mult mai repede. Da, sună scenariul ideal și n-ar fi rău deloc să se implementeze și la noi. Sperăm să nu fim iarăși cam ultimii care implementează ideile, strategiile bune. Pentru că, într-adevăr, ar face diferențe majore toate aceste instrumente care ar eficientiza fluxul pacienților. Dacă este să ne referim acum la bolile cronice, care pot avea evoluție imprevizibilă, cum ar putea să ne ajute inteligența artificială în a anticipa, nu știu, răspunsurile organismului la un anume plan terapeutic, de exemplu? Ar putea să aibă și aici ceva de spus? Despre asta concret, cum să vă spun, încă nu sunt date, dar da, cred și cred că pe termen lung s-ar putea, pentru că la fel, dacă noi o să trăinuim inteligența artificială în ceea ce privește principiul de acțiune al medicației, al oricărui medicament, fiecare medicament are o substanță activă. Substanța activă care are un efect bun și 2, 3, 4, 5 câte sunt efecte secundare. Și atunci ele băgate într-un soft, pe termen lung ar ști ce se poate aplica, ce nu se poate aplica. Dacă am combina două medicamente, unul s-ar putea să stopeze efectul pozitiv și să suplimenteze efectele secundare. Da, inteligența artificială ar juca un rol important și în ceea ce privește farmacologia și tratamentul, mai ales în bolile cronice, unde poate o perioadă, o anumită medicație administrată merge bine, dar pe termen lung apare obișnuința organismului și atunci organismul nu va mai reacționa la fel. Și întrebarea este, ok, schimb schema terapeutică, dar cu ce o schimb? Nu ar putea să vină să spună este bine să înlocuim medicamentul X cu Y, dar ar putea să ofere medicului niște informații în ceea ce privește efectul principal ăla bun și cele secundare să nu se anihileze unul pe celălalt. Vorbim în continuare despre felul în care inteligența artificială își găsește locul în medicină, fie că vorbim despre imagistică, analiza datelor sau planificarea procedurilor. Doamna doctor, am creionat așa în linii mari în prima enclavă a emisiunii despre rolul inteligenței artificiale în medicină generală. Iar acum o să revin la specialitatea care v-a consacrat, la stomatologie. Și o să vă întreb, pentru că stomatologia este una dintre primele specialități care s-au digitalizat, iar inteligența artificială a avut cu siguranță un rol decisiv în accelerarea procesului digitalizării. Cum se aplică concret în stomatologie inteligența artificială și care sunt schimbările aduse în practica zilnică din cabinetul stomatologic? Acum iarăși o să vorbesc că în afară, deci în Europa, inteligența artificială are câțiva ani buni de când este utilizată. La fel, prima evoluție ei a fost în radiologie, unde este foarte des utilizată, cu riscul de a mă repeta, utilizată, dar da, în ceea ce privește cariile dentare, pierderea osoasă din boala parodontală,
infecțiile de la vârful rădăcinilor în ceea ce privește diagnosticul și prognosticul lor. Pacientul în momentul efectuării unei radiografii, că este ortopan, momentan se discută și despre CBCT. CBCT-ul este varianta 3D a radiografiei dentare, dar sunt încă la stadii de cercetare. Ce este dezvoltat este radiografia mică de 3 dinți retrodentoalveolară și ortopanul, pentru ce v-am povestit anterior ca și diagnostic, iar pacientul, în urma efectuării unei radiografii, pacientului se poate explica ce are și poate pleca cu un bilet acasă unde sunt marcați dinții afectați, dar în linii mari. Aici ai o carie, aici e o pierdere osoasă, nu foarte mult, dar este un detaliu în plus pe care îl primește pacientul în momentul efectuării unei investigații radiologice dentare, fapt ce nu se întâmpla în trecut. Iar pentru pacient, pe lângă aportul informațional, este un bonus, pentru că el știe ce e acolo, nu pleacă doar cu filmul după el, ajunge în cabinet când ajunge și sunt niște timpi care se scurtează. Și pentru medic este util, pentru că în momentul în care pacientul îți vine și ai deja o idee despre ce este acolo, este mult mai ușor, te duci mai țintit. Și crește eficiența. Cu siguranță crește atât eficiența cât și precizia interpretării unei radiografii dentare, de exemplu. Ați spune că da, e adevărat, se crește, nu știu, rata preciziei atunci când un medic are de interpretat o radiografie dentară, pentru că radiografiile dentare sunt foarte frecvente, însă interpretarea lor cere și multă atenție. Ne ajută inteligența artificială? Da, ne ajută și ne ajută interpreta mai precis? Mai mult în cazul ortopantomografiilor. Sunt acele radiografii la toți dinții. Pentru că, la fel ca și medic, nu știu, pacientul vine și îți spune că îl doare un anumit dinte. Reacția și instinctul este să te duci țintit către acel dinte și să nu te uiți de jur împrejur, să mai vezi ce mai e la dreapta, ce mai e la stânga, mai sus, mai jos. Pe când dacă ți se atrage atenția, vezi că și dintele din celălalt cadran are o patologie cât de mică, până la urmă și o carie. O carie detectată la timp înseamnă salvarea nervului, înseamnă că dintele ăla va avea vitalitate pe termen lung și pacientul se va folosi de acel dinte o perioadă mai îndelungată. Și, deși este specializarea mea, partea cu tratamentele de canal și scosul nervului, cum o numim noi mai popular, majoritatea pacienților nu iubesc procedura, nici eu nu iubesc procedura. Și decât să ajungem la ceva mult mai, nu neapărat complicat, neplăcut, da, și scade și longevitatea dintelui pe arcadă, mai bine diagnosticăm din timp și tratăm. Este un fel de ochiul din umbră, care inteligența artificială pentru un dentist, care face acolo un bam-bam, vezi că acolo e, uită-te. Nu știu, nu e atât de perfectă cum vorbeam și anterior, această inteligență artificială, dar tu, uitându-te și corelând radiologic cu ce vezi clinic, este... Poți descifra mai ușor, poți diagnostica mai ușor, da, cu siguranță e o unealtă care este de folos în luarea unei decizii. Și pentru că ați spus că ne raportăm mereu la Europa. Într-adevăr, ne raportăm la vest și la schimbările de acolo, pentru că, practic, ei dau tonul, ulterior reverberând și către noi aceste schimbări, mai mult sau mai puțin lent. Spuneți-ne despre roboții fizici din stomatologie. Sunt un scenariu science fiction sau sunt chiar o realitate? Nu, sunt o realitate acum. V-am zis și anterior, dar așa pe scurt, acum o să intru un pic în detalii. Da, este un robot creat de cei din China. Yakebot se numește, drăguțul de el. L-am văzut tot în Veneția, era și în format fizic, nu numai cu filmulețe venit.
Momentan dezvoltat doar pe partea de chirurgie, însemnând adiție de os pentru implanturi, plasarea implanturilor, tot ce înseamnă chirurgie dentoalveolară, dar da, este funcțional, da, în China se lucrează cu el, ok, încă mai au teste de făcut ca să vadă până la ce nivel poate fi lăsat chiar singur. Asta voiam să vă întreb, el este lăsat singur sau este gestionat, este manevrat de un medic? Este lăsat singur, dar sub supraveghere medicală, adică în cazul în care lucrurile nu funcționează cum trebuie, să fie cineva să-l oprească și să poată interveni. Dar asta este doar deocamdată, pentru că părerea mea e că dacă e o idee care a fost implementată, e doar unitate de timp care va dura să se rostogolească lucrurile și să ajungă la un anumit nivel în care, da, va fi și un medic în spate, dar doar așa, pe aici, pe acolo. De supervizare fină. Iar robotul își va face treaba, iar partea de chirurgie dentoalveolară este suficient de complexă, adică includ niște manopere sângerânde, includ evitarea unor formațiuni anatomice pe care el o face momentan. Wow. Deci a fost trăinuit până în punctul în care se descurcă destul de bine într-o unitate scurtă de timp. Și nu m-ar mira ca într-un an, doi să fie un robot care face de toate, și de tartraje, periaje, și carii, și tratamente, doar cu un medic care e în spate supervisor pe o anumită unitate de timp până va putea să o facă singur. Da, asta chiar sună science fiction. N-aș fi crezut că deja există astfel de roboți care nu sunt doar niște planuri, niște machete, ci sunt realități și care mai mult decât atât au preluat cumva din ce ar fi putut face un medic. Realmente, el fiind doar supervizat. Pentru că m-aș fi așteptat ca acești roboți să existe, însă să fie manevrați de medic. Însă se pare că au deja autonomie. El e descurcăreț. Sunt descurcăreți, da. E interesant și sunt curioasă când vom vedea și în cabinetele din România astfel de roboți. Probabil că și pentru copii e fascinant să vii la medicul stomatolog și să fii întâmpinat de un robot. Poate că... Cred că ar fi un plus. Da, probabil, pentru că ar fi fascinați de faptul că un roboțel este cel care le, nu știu, lucrează o carie, de exemplu. Iar acum, dacă este să ne raportăm la o altă zonă din medicina dentară, zona protetică, care este iarăși un pionier în ceea ce privește digitalizarea, spuneți-ne dacă inteligența artificială poate deja să contribuie la, nu știu, proiectarea fațetelor, a coroanelor, a aparatelor dentare. Are un rol și în acest segment sau încă... Da, și iarăși revin la conferința mea din Veneția, în care am văzut o îmbinare foarte frumoasă de cei de la RELU, se numesc, nu știu dacă am voie, că sper să nu fie o problemă. În care ei îmbină partea tehnică, de tehnică dentară, cu partea de medic și cu partea de radiologie, încât realizează coroanele în baza unor scanări, adică totul este digital, formele coroanelor sunt aproape perfecte, ca să nu folosesc super perfecte, impecabile, dar da. Iar timpul de realizare al părții protetice scade foarte mult, adică nu mai durează o săptămână, totul este mult mai rapid, nu știu, 1-2 zile, ori să vezi o persoană reabilitată oral complex în 1-2 zile, mă refer la partea protetică, nu tot ce include și tratamente și tot, este wow, pentru că scurtează foarte mult timpul, scurtează vizitele într-un cabinet dentar, scurtează inclusiv partea în care medicul trebuie să găsească o soluție pentru a adapta lucrările. Ele vin perfecte cu tot, cu cum numim noi mușcătură, în termen medical este ocluzia, care dacă nu este făcută cum trebuie pe termen lung dau durere articulare, deci scăpăm și de un efect secundar. Wow. Nu m-aș fi gândit că o mușcătură
greșită poate da dureri articulare. Da, deci vin niște lucrări aproape perfecte. Dar momentan, iarăși, în Europa această practică există. Adică există și nu există în stadiu de cercetare, există în cabinetele private. Da, deci și acolo se vor începe să se deschidă cu siguranță. AI-ul este un fel de pomul lăudat. La care mergem sau nu cu sacul? Da, dar... Sau cu rezerve? Da, dar sună bine și toată lumea e un pic wow, AI, încât nu e numai că dă bine ca și nume, dar eficientizează foarte mult. Tot ce înseamnă proces medical pe ansamblu, da. Și ajută medicul, adică de la a-ți bate tu capul, să vii, doar să te gândești că cineva îți dă niște idei, e un pic diferit. Nu că nu implică partea de gândire a ta, ba da, dar nu în aceeași măsură și scăpi de treaba adică, am omis aia că nu m-am gândit. E cineva care te trage de mânecă. Uite-te și acolo. Da. Este fără doar și poate, fără tăgadă, un aliat pentru medic. Și sunt curioasă dacă putem vorbi în practica medicală despre realitate virtuală și dacă, nu știu, ochelarii aceștia de realitate virtuală pot avea vreo utilitate în ceea ce privește, nu știu, planul de tratament pe care pacientul trebuie să-l înțeleagă cumva. Ne poate ajuta realitatea virtuală, ne pot ajuta ochelarii VR din postura de pacient de data aceasta? Da, și din postura de pacient și din postura de medic. Tot în Veneția i-am văzut și ăștia există. Bine, momentan sunt imensi, dar cu timpul, din ce am înțeles, vor să-i aducă pe nivel de lentile de contact, cel puțin pentru medic. Partea cu VR-ul ne ajută să explicăm pacientului al său plan de tratament. Pe un model 3D pe care îl vede și el cu acești ochelari, îl vede și medicul, explicându-i: aici este locul unde va fi implantul și îi aduce frumos implantul. Aici va arăta coroana și îi aduce coroana. Uite, așa ai să zâmbești. Nu apare un zâmbet larg, da, dar își vede dinții poziționați, își vede forma coroanelor și are o viziune asupra modului în care vor arăta arcadele lui dentare după ce a venit la stomatolog. Adică pleacă cu o proiecție a cavității lui orale, fără să își facă iluzii acasă, și totodată se pot face ajustările pentru laborator în funcție de necesitățile pacientului, de preferințele acestuia, da. Și scăpăm de supărările, cu ghilimelele de rigoale, ale pacienților că nu a ieșit așa cum mi-am imaginat eu. Momentan se poate să iasă așa cum își imaginează, că avem tehnologie și se poate. Mai sunt un tip de ochelari care sunt tot la fel încă în fază de testare, despre mixed reality. Medicul vede și realitate și realitatea virtuală și îl ajută pe medic să-și facă manoperele dentare din cavitatea orală. Tot la fel crește eficiența și precizia. Dar aceștia erau încă în stadiu de testare, dar există. Da, din nou sună promițător tot ce e legat de această tehnologie. Și pentru că în domeniul sănătății, în genere, prevenția este mai importantă decât tratamentul în sine, spuneți-ne dacă inteligența artificială ajută cumva pacienții să-și monitorizeze igiena orală și să identifice, nu știu, din timp eventualele probleme pentru a nu se ajunge la un tratament anevoios sau la anumite proceduri elaborate. Ne poate ajuta pe
prevenție, pe monitorizare de igienă orală? Da, dar este mai mult sub forma unor aplicații în care pacientul își poate fotografia dinții, iar AI-ul să indice acolo ai tartru, acolo ai placă bacteriană, pentru a-l conștientiza sau zone de inflamații despre ce are el în cavitatea orală în momentul acela, și partea de prevenție se referă la pachetele de igienizare, detartraje, periaje, care ar trebui efectuate periodic. Și văzând că ți se atrage atenția că totuși ai ajuns în punctul în care trebuie, cred că pacienții s-ar mobiliza o idee mai ușor și ar veni să-și facă aceste pachete de igienizare pe care mulți dintre noi le ignorăm și nu prea ne dăm seama de importanța lor. Dar pe termen lung lipsa lor duc către inflamații și de aici lucrurile se complică și ajungem la alte patologii și tratamente mult mai laborioase și costuri mai mari. Costuri mai mari, așa este. Timp pierdut. Și sunt convinsă că pacienții tind să compare mereu omul cu tehnologia, mai ales când văd, nu știu, precizia acestor sisteme digitale care pare infailibilă, această precizie, despre ea vorbesc. Rămâne totuși decizia finală în mâna medicului sau este așa lăsată pe seama acestor mici roboței? Am menționat și anterior, momentan inteligența artificială putem să o numim că este prietenul nostru și așa cum prietenul nostru nu poate veni să semneze în locul nostru, nici inteligența artificială poate să ne ajute, dar e vorba de asumare și când vorbim de asumare înseamnă un act medical unde medicul răspunde la Colegiul Medicilor și atunci decizia finală o are medicul. În baza inteligenței artificiale, în baza ceea ce ne sugerează sau poate mai descoperim și anumite lucruri pe care le-am omis, dar ultimul cuvânt tot la medic va rămâne, cel puțin deocamdată, până or să mai evolueze partea de etică în ceea ce privește inteligența artificială. Adică eu nu cred că lucrurile sunt doar albe sau negre. Mai sunt și tonuri și nuanțe de gri. Da, acum decizia este a medicului, nu știu, poate peste 15 ani va veni inteligența artificială cu o etică susținută și medicul nu că va fi înlocuit, dar cred că va apărea o altă formă prin care va putea să lucreze. Și tocmai pentru că vorbim despre scenariul acesta întins pe 15 ani, de exemplu, pentru că tot ați menționat, cum vedeți medicina sau stomatologia în următorii 15 ani? Credeți că se vor întâmpla revoluții, că vom fi surprinși așa dați pe spate? Se vor întâmpla sincer să fiu, majore? Cred că da și cred că o să fie o parte din atribuții preluate de către minunații roboței care au început să apară. Dar, mă repet, tot timpul va trebui cineva să fie în spate. Ok, poate că o să avem 5 roboți și un medic în spatele lor, dar cineva va trebui să superviseze. Și roboții se mai scurt-circuitează câteodată și depinde în mijlocul cărei manopere, mai mult sau mai puțin grave. Ok, va fi celălalt prieten roboțel care să-i preia din treabă dacă el nu este ocupat și atunci va trebui un backup uman în spate. Numai că va scădea numărul de omuleți necesari. Da, sună un pic distopic. Da. Dar către asta ne îndreptăm până la urma urmei. E firescul. Știți cum și organismul, dacă un organ nu funcționează cum trebuie, alt organ preia funcția. Sau apar niște colaterale ale organelor care preiau din ce făcea celălalt organ. Cam așa o să fim și noi pe termen lung. Dar cred că, o să vedem ce facem. Ne dăm, știți cum, ca la GPS, reconfigurarea traseu. Și vom găsi o soluție să existăm. Sau să coexistăm. Sau să coexistăm, ați punctat foarte bine, da, cred că e important acest termen pentru că la urma urmelor probabil va fi vorba despre o conlucrare medic-inteligență artificială și trebuie să o facem să fie cât mai armonioasă această conlucrare. Pentru că am ajuns la finele emisiunii.
Ce ați dori să transmiteți pacienților obișnuiți? Ce ar trebui ei să știe despre inteligența artificială în context medical, per ansamblu, medicină generală sau stomatologie? Părerea mea este că ceea ce ar trebui ei nu neapărat să știe ce să facă. Ok, dacă vor să consulte inteligența artificială în privința unui diagnostic care li s-a pus sau, nu știu, a medicației pe care o urmează, să nu o creadă în totalitate, dar nu e vorba că nu există veridicitate. Problema e că atunci când nu ești în domeniu, s-ar putea să percepi informația un pic distorsionat și mai ales când tu ești în mijlocul problemei să nu înțelegi ceea ce ar trebui să înțelegi. Și atunci, ok, fă-ți o părere prin prisma inteligenței artificiale, că v-am zis și așa e pe val AI, dar cere un ultim sfat medicului, pentru că el știe cel mai bine cum să gestioneze patologia pe care o ai. Și aș mai avea de adresat un ultim cuvânt în ceea ce privește studenții. Noi pe 13 decembrie o să avem un eveniment odată cu zilele Facultății Universității de Medicină Dentară în ceea ce privește inteligența artificială în rândul studenților. Și aș invita și pe ei să-și îndrepte privirea foarte mult către startup-urile care o să se dezvolte pe inteligența artificială în medicină, vor fi din ce în ce mai multe și lucrurile vor evolua către așa ceva. Așa că nu e totul să terminăm o facultate, trebuie să ne facem și niște orizonturi. Cu cât sunt mai largi, cu atât vom evolua mai mult. Și sper să aibă un impact destul de ok asupra lor pe viitor. Pentru că consider că ăsta e viitorul, inteligența artificială în medicină. Un pas. Da. Nu toți pașii, dar unul și unul mare. Cu siguranță, da, mai ales în postura de student la medicină, este important să fie angrenat în tot mai multe activități care să clarifice ce înseamnă inteligența artificială. Deci, da, e un eveniment de neratat pentru studenții care vor să fie aliniați la schimbările care se întâmplă astăzi în lume. Vă mulțumesc tare mult pentru prezență și vă mai aștept și cu altă ocazie. Mulțumesc mult!